dar la dans o să fii cu perechea cu care ai lucrat data trecută. Și ce-am făcut? Mânuță lateral și ne rotim. Ne rotim, ne rotim, ne rotim. Bun. Ne oprim când am ajuns unde? Când am ajuns la locul nostru. Și facem un port de bras și deschidem și încă un port de bras și schimbăm sensul rotirii și mânuța. 1, 2, 3, 4, 5, 6, am ajuns la loc și 7 și ne desfacem mânuțele și ne întoarcem cu fața. Desfacem mânuțele și ne întoarcem cu fața. Atât. Și privirea cu față. Așa, următoarele două fetițe. Cele mai micuțe primele. Vă băgați mâna cealaltă la distanță, da? Următoarele două. Cine este? Hai să o ia cu arătare. Așa, uite acolo în colț merge, în colț. Următoarele două. Păi de ce stați acolo? Că se termină muzica. Alexia? Voi aici ați rămas 3. Ai făcut muzica din nou. Mergem în față. Rămâi. Du-te, Alexia. Unde privim când facem pasul prințesei? În față. Și de aici, unde plecăm când am terminat? Ne luăm de mânuță și ne ducem iarăși la colț. Aici, până la mine, întâi și după aceea plecăm. Acolo, una după alta. Așa. Bun. Haideți până la mine. Bine. Și fuga la colț. Bun. Vreau să-mi faceți păi trebuie să porniți din nou, Bianca. Cât ajungem acolo, pornim din nou. Haide, nu stăm pe gânduri. Elena, unde ești? Elena, ia-o. Hai, ia-o pe Elena și încă o dată. Acum nu găsesc muzica. Dar nu aproape unele de celelalte, lăsăm pauză. Și pas, acolo la mame și la bunici și la cine a venit să vă vadă. Spatele drept, mânuțe lateral, picior întins, până în capăt. Sus privirea. Așa. Hai, Lena. Așa. Haideți mai mare pasul. Hai. 1, 2, 3, 4 și când am ajuns aici și fuga în spate, fuga până în capăt și după aceea, bun, rămânem acolo și ne așezăm față în față câte 2 copii, așa, frumos, foarte frumos. Oana, ciorușe mai apropiate, să nu rămână depărtate, aici, în față, da? Și tot în față, asta este. Și fuga, acolo, în spate. Ne așezăm față în față, câte 2 copii. Și tot așa mergem în diagonală. Unde trebuie să ajungem? Să văd dacă ați înțeles unde trebuie să ajungem când mergem în diagonală. La ușă. Da? În colț. Stăm față mâna și pas. Plie, sus, plie. Odată. 1, 2, 1, închid. Nu grăbi, Ioana. Deschid, închid. Deschid, închid. Privirea. Așa. Și închid piciorul. Plie și închid. Plie, închid. Plie, închid. Unde trebuia să ajungeți? Aici trebuia să ajungeți la mine. Acum nu mai are importanță. Ne ducem înapoi
stop. Jos, sus, jos, sus. Hai. Era. Bun, vreți repede? Mai facem o dată. Și 1, 2, 3. Bun. Ok. Hai. Încă o dată acolo. Ia uitați-vă la mine. De data asta fiecare fetiță face singură ce-i arăt. Mânuți. Ochișorii la mine. Fața la mine. Întoarceți-vă toată lumea să vadă ce arăt. Cine vorbește acolo? Un picior în față. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Plec. 2, mânuțele întinse. Ăsta este un fel de căluț. Da? V-ați jucat vreodată de căluțul? Hai să-i spunem căluț. Încă o dată pe muzică. Dar faceți prie și la pasul ăsta. Faceți prie. Nu-i bai, Bianca. Nu-i bai, se întâmplă așa ceva. Atenție! Nimeni nu vorbește, numai 2 fetițe pleacă. Cine pleacă să ridice mâna sus? Ioana și Oana. Andreea, stai deoparte, că trebuie să aibă pereche. 2 fetițe. Următoarele 2, Sonia și Ali. Următoarele 2, Alexa și Alexandra. Următoarele, aranjați-vă cum v-am strigat. Hai! Sunteți primele, deci trebuie să vă duceți în față și în mijloc, aici. Mâini întinse, nu stăm aproape una de cealaltă. Piciorul drept pleacă primul, piciorul drept în față și am plecat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 2, 3, 4, 5. Ok, facem și cu stângul, nu mai pun muzica. Mai durează până coordonează muzică pași. Întotdeauna sunt grăbite. Piciorul stâng de data asta. 5, 6. Fac cu muzică. Ce faci? Încercăm. Și 1, 2, 3. Jos, sus, jos, sus. Bun. Ne așezăm. Bun. Ne așezăm pe 2 rânduri. Fetele și facem plie. Hai să văd. 1 și 2, 3 și 4. Picioarele pliate. Și până jos acum. 1 și 2, 3 și 4. Deschidem ușor brațele. Inspirăm. Expirăm și de la capăt. Puțin mâinile. 1. Picioare apropiate și până jos. Unde sunt genunchii mei? În lateral. Mă ridic. Fac un batman și rămân în poziția a doua. Bine, mă opresc. Să nu stau în fața nimănui, nu știu cum să fac, să nu stau, trebuie să stau cu față. Vedeți așa? Da? Bun. Am rămas în poziția a doua. Cum este o poziție corectă de balerină? Umerii? Cum trebuie să fie? Jos. Brațele rotunde. Deci nu le țin așa sau mai jos de... Uite, de la umăr merge tot mai jos brațul și se rotunjește, da? Puțin mai sus, Alexia. Da? Bun. Ce facem acum? Hai să facem schimbarea greutății de pe un picior pe celălalt. Alexandra, nu te văd. Trebuie să te duci mai încolo. Acolo te văd. Mai. Încă puțin. Nu în spatele ei. Atât. Ochișorii la mine, Sonia. Atente. Și vreau să facem următorul lucru. Închidem piciorul la loc. Poziție. Poziție. Atenție la picioare. Deci închidem picioarele. Da? Și apropiem călcâie. Ne depărtăm vârfurile. Ioana, nu stai bine. Acolo. Mai
te văd. Așa. Și facem Batman tandui, dar facem cu piciorul drept. Care este piciorul drept? Batman, Sonia Mânuțe, în spate sus și ne așezăm pe toată talpa. Ați văzut? Corpul nostru se duce pe toată talpa. Ridicăm pe vârf, închidem. Facem cu celălalt piciorul și Batman pe toată talpa. Uite ce ușor ne ducem dintr-o parte în cealaltă. Și 1 și 2 și 3 și 4 și 5 și toată talpa pe vârf și închidem. Facem înspre față aceeași mișcare. Piciorul drept pleacă în față. Un port de drag și deschidem. Și Batman și facem un plie, întindem piciorul de la spate, plie, întindem piciorul din față, plie, piciorul din spate, plie, față și închidem. Facem cu celălalt picior. Repetăm figurile astea pentru că le avem într-un dărsuleț pe care noi le facem. Batman și plie, vârf la spate, plie, vârf în față, mă duc ușor în plie, mă înalț. Ușor în plie și aduc piciorul și închid mânuțele. Lateral, același lucru. Batman, plie, trec. Plie, trec, plie, uite, fac port de braț sus, port de braț și închid piciorul care este pe vârf cu celălalt picior. Batman, sus, plie, lateral, plie, mâna sus, plie și închid. Ne întoarcem mâna spre cealaltă. Vino, Andreea. Câte două fetițe în pereche. Ești cu ani? Sunteți fără soț acolo. 2, 4. Alexa, Căduciță, pornește spre spate, mâna spre față. Hai, Elena. Haide, haide. Cealaltă mânuță, puiule. Așa. Mânuța dreaptă. Trebuie să-i arăți tu lui Alexa. Că Alexa a lipsit de la oră. Și ne rotim. O fetiță pornește spre față, una spre spate, până când ajungem la loc. Și când ajungem la loc, facem un port de braț și deschidem și un port de braț și schimbăm direcția de rotire și mânuțele. Și ne rotim invers. 2. Mâna stângă de data asta. Ce mânuță e asta? Așa, Bianca. Așa. Mâna stângă, mânuță lateral, vreau să văd fetelor. Haideți cu mine odată. Cu mine odată. Și mânuță lateral. Și pornim. 1, 2, 3, 4. Mânuța sus, port de braț și deschid. Iarăși port de braț și am schimbat mânuța. Și cu cealaltă mânuță sus, cu stânga. Cealaltă mână de eu, Alexa. Stânga, stânga, dă-i stânga, Elena, așa. Și pornim invers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Schimbăm mânuța și ne întoarcem cu fața. Aici ați făcut o greșeală mică. Deci prima dată care mânuță este? Hai să facem încă o dată. Fetelor singure cu mânuța dreaptă. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6 port de braț. Uită-te, Sonia, la partenera ta. Deschis și schimbăm mânuța și ne rotim invers. 1, 2, 3, 4. Bine! Până când ajungi la locul tău, te duci, dar nu vă uitați în jos la picioare. Tot timpul trebuie să vă uitați una la alta și să vă înțelegeți din priviri. Și ne depărtăm și urmează. Ce urmează? Hai! La baie? Bine, vă așteptăm! Pași în față. Față la mine, Andreea. Și... Și...
dintr-o parte în alta. Acum pas cu piciorul drept. Dreptul, stângul întins peste el. Stâng, drept. Drept, stâng, da. Da? Nu ne grăbim, dar nici nu întârziem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, închid. Ridic o mână. Mă întorc după ea, da? Plie, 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 plie. Vreau să văd fețele. Wow! Și 3, am 3, nu mai multe. Și stau, și 1, 2, 3, 1, 2, săritură de grăbiuță, 2, 3 și pas de folclor. Pas, 1, pas, 2 și întoarcere în jurul meu. Pas, cu, întoarcere. Bun. Asta este tot dansul. Fac eu diferite mișcări acolo și strâmbături, dar în esență asta este tot dansul. Andreea, schimbă și du-te în lateral tu și la genunchii. Plie, picioare apropiate.
așa, Bianca. Și sus. Ia să vedem. Hop, asta e. Și ridicăm mânuțele sus, facem un cor de braț, ți-a turcește. Hai să vedem. E mai ușor așa, că nu facem încălzirea aia cu vârfurile. Bun, toată lumea cu spatele drept. Haideți, un simplu exercițiu. Ne ducem într-o parte și sus, în partea cealaltă și sus. Deschidem brațele și ne ducem în față fără să ridicăm fundul și venim înapoi și inspirăm. N-am auzit. Și expirăm și mai ținem o secundă spatele, da? Când inspirăm, spatele este drept și ne uităm sus, Alexandra, în mânuțe. Sus, sus, sus. Și expirăm și relaxăm corpul. Bine. Acum ne ducem. Și mâine. Încă o dată. Și cap, picior, picior, piticul 1, piticul 2, picior, picior, săpăr. Și piueta, și 1, 2, 1, 2, încă 2 pași, piueta, ne luăm de mânuță și ne învârtim. Și invers ne învârtim. Ne oprim și burtica și mâinile sus, ridicăm. Și facem mâinile la cercurile voastre. Fără mână, oamă, batem din picioare și la distanță egală. Mai mare și atenție să nu uitați nimic din fața voastră, adică în picior. Sus, sus. Ne oprim și facem cercul mare. Ieșim în spatele. Nu. Și pas și săritură întoarce. Pas și săritură întoarce. Și acum încet, îi se mână. Mare. Și acum doresc. Stop, săritură. Haideți ca montan. Și poză. Repede. Aranjată poza. Așa. Dar trebuie să vă vedeți la poză. Acolo, urechiușe. Bine. Bravo! Vai de mine și de mine, piticuți, eu știu că vreți să vă jucați, că n-ați mai fost atenți. Voi vreți numai să roptiți cercul ăla până când s-ați în tehnica cu cei, nu? Dar nu întotdeauna trebuie să am răbdare când dansăm. Vă rog informație, să ne luăm la revedere. Puteți să o luați pe... Cred că am întârziat puțin. Ali, schimbă-te și du-te cu mama. Și Bianca, nu plecăm. Noi rămânem aici puțin. Rămânem aici puțin. Și vreau să mai facem ce facem foarte da? Și să termine și față. Și deschid. Ușele sus. Urmăresc brațele, mă uit sus la braț. Și coboară brațul și urmăresc până în lateral și cobor amândouă și mă uit la
Și ce fac acum? Mulțumesc! Adică așteptăm aplauze pentru șanse. Ne schimbăm